considerând aceasta ca o... Nicolae Ceaușescu încremenește. Un vuiet străbate mulțimea care intră în panică. El privește spre dreapta sa, spre sursa acelui zgomot care a indus groaza în zeci de mii de oameni. S-a auzit dinspre Atene Palace un șuierat puternic. În momentul în care lumea a intrat în panică, s-a creat o panică nebună. Se călcau efectiv oamenii în picioare unii pe alții. Se și vede că carul e foarte jos. Gândiți-vă că pe sub carul respectiv intrau oamenii și ieșeau parcă îi dădeai la mașina de tocat carne. O imagine foarte urâtă. Și au rămas genți, căciuli, pantofi, deci o nebunie. Acel vuiet în niciun caz nu a fost creat de Radio Televiziunea Română. Procurorii care au clasat dosarul Revoluției nu au luat în seamă un raport în care este dezvăluită sursa acelui vuiet. Odată cu redeschiderea dosarelor, pe una dintre cele 62 de pagini ale ordonanței, apare o declarație a unui ofițer din cadrul unei unități speciale destinată războiului psihologic și asigurării cu tehnică de propagandă la inamic. El confirmă că din unitatea sa au fost trimise mai multe autospeciale cu rolul de a amplifica sunetul în piață. Acestea au fost sursa vuietului care a destrămat mitingul lui Ceaușescu, vuiet asemănător cu cel produs de formațiuni de avioane, elicoptere sau tancuri. Folosirea acestor arme a avut drept scop asigurarea securității dictatorului. Tot în dosarele Revoluției se arată că declanșarea războiului psihologic a început în momentul în care un grup de contramanifestanți a încercat să intre în piață. În urma încercărilor de a pătrunde în piață, le-au fost respinse de forțele de ordine și au avut și suferințe fizice, adică au fost bătute, împinse. Sunt 16 persoane, 11 femei și 5 bărbați. Repet, sunt o parte din grupul respectiv, sunt doar persoanele care au fost bătute de forțele de ordine. Cei de la Timișoara, un grup de oameni care au venit pentru a provoca o spargere a mitingului. În încercarea de a-i opri, trupele speciale au aruncat o grenadă cu efect luminos și acustic. Cei din paza lui Nicolae Ceaușescu, interpretând această acțiune ca fiind o încercare de atac asupra Nicolae Ceaușescu, a ordonat ca mulțimea din piață să fie disipată rapid, astfel încât aceste autospeciale au emis acel vuiet care a rămas în memoria participanților și care ulterior, v-am spus, a fost interpretat în fel și chip și atribuit unor elemente diversioniste care au intenționat să facă chestia asta. După destrămarea mitingului, contramanifestanții au ocupat zona dintre Hotelul Intercontinental și Facultatea de Arhitectură. Dosarele Revoluției arată că pentru fiecare dintre cei care s-au aflat acolo în ziua de 21 decembrie, s-au tras 1000 de gloanțe. S-au tras aproape 2 milioane de gloanțe, nu mai vorbesc de gaze și bulane luate, peste 1000 de oameni reținuți, câteva sute răniți și 52 de morți.